Bună băieți, sunt Teo și astăzi o să învăț revolver cu noua mea kendama, Chrome Pro model, Philip Eldridge. Să învățăm revolver. Foarte bine. Deci, mai întâi trebuie să exersați această parte care am descoperit eu că ajută. Să rotiți. Țineți de bilă și rotiți. Pentru că asta este partea de la revolver în care mulți nu se descurcă. Ok? Așa că hai să dăm revolver. Deci, țin de small cap. Eu nu țin de aici de amândouă. Țin doar de una, asta pe care o rotez când fac așa. Eu nu țin de amândouă. Este foarte greu, pentru că trebuie să le întorc pe amândouă. Întorc un deget, pun degetul arătător sub small cap, fac rotirea și după aceea trebuie să prind pe big cap. Am dat fade. Am dat revolver. Deci, recapitulăm. Mai întâi trebuie să învățăm să rotim. Să rotim, să rotim, să rotim. Este mult mai greu decât arată și v-aș ruga frumos să repetați această mișcare. Da? Deci, țin, revolver și dau. Se poate face și cu swing. Și rotire. Swing, revolver. Da? Ce asta? Bun. Și cam acesta a fost videoclipul și o să ne vedem în altul nou.